La GSM Net găsești și accesorii de la Spigen. Salut! Bine ați revenit la gsmnet.ro. Vă recomand să vă abonați pentru că astfel descoperiți care sunt cele mai noi și mai interesante produse disponibile pe site-ul nostru. Astăzi vorbim despre niște huse pe care le avem pe stoc aici la noi, la gsmnet.ro, dar și o folie. Începem cu folia, este pentru Galaxy S7 Edge. Este dintr-un cristal curbat, spun cei de la Spigen. Și cam așa arată conținutul. Avem foliile, două, avem tot ce trebuie ca să aplici, de la aplicator, la șervețele umede, manual de instrucțiuni. Astea nici nu știu pentru ce sunt, cred că pentru eliminarea prafului. Avem și un șervețel și cam atât. Așa arată pachetul pentru cei care vor să cumpere o folie pentru telefonul lor mobil. Puteți să intrați pe site-ul nostru, scrieți acolo Spigen și modelul de telefon pe care îl aveți, să vedeți dacă avem accesorii pentru el. Și iată și huse. Am luat câte una din fiecare ce mi s-a părut mie mai interesant. De exemplu, avem pentru Galaxy S9 o husă cu Liquid Crystal Glitter. Este slim, este moale și are, vedeți aici? Spune try it. Tragi de el, s-a deschis și înăuntru găsim un produs de calitate recunoscut, Spigen. Iată, transparent, cu glitter și un material foarte de o calitate deosebită, aș spune. Mai departe, avem pentru HTC 10, avem pentru Galaxy S9, iPhone X sau 10, cum vreți voi să-i spuneți, OnePlus 3 și OnePlus 3T. Aș vrea să ne uităm un pic și la cea pentru iPhone X. V-am zis, oricum astea sunt doar o mică parte din ce găsiți pe site-ul nostru. Iată, o husă într-adevăr premium, rezistentă la șocuri, cu tot ce trebuie pentru ca telefonul să poată fi folosit în cele mai bune condiții. Toate acestea pe site-ul nostru. Până data viitoare, spor la cumpărături!